Sper că în scurt timp aici să nu mai vedeți un spațiu gol, ci să vedeți câțiva zeci de colegi pe fiecare etaj. Sunt situații în care un imobil de tipul acesta ar putea fi folosit, nu știu, pentru o școală, pentru o grădiniță, pentru un spital, pentru orice spațiu care să poată fi utilizat la un domeniu care să fie mult mai legat de social, mult mai legat de colectivitate, de cetățeni. Asta e ceea ce sperați mai degrabă pentru viitor? Asta ne-am propus de la început prin această instituție. Asigurarea acestei trasabilități. Infracțiune, profit, societate, colectivitate. Întoarcerea înapoi în stradă a activelor furate. În 2015, procurorii DICOT trimit în judecată pentru spălare de bani mai mulți cetățeni și persoane juridice. În 2018, judecătorii Curții de Apel București stabilesc vinovățiile în dosar și dispun, printre altele, confiscarea unui imobil situat în centrul capitalei. Rămasă definitivă în 2019, hotărârea Justiției consfințește trecerea clădirii în proprietatea statului, iar apoi, prin intervenția ANABI, reutilizarea publică a imobilului. Acest caz școală de recuperare a creanțelor provenite din infracțiuni poate servi ca exemplu de succes. Deocamdată este singurul. Adresa este Floreasca numărul 39, București, România. Este vorba despre o clădire confiscată de statul român printr-o hotărâre definitivă pronunțată de instanță de judecată și reutilizată public de Guvernul României la propunerea ANABI. Practic, da, ne aflăm într-o clădire confiscată într-un proces penal instrumentat de DICOT. În momentul în care procesul penal se afla pe rol, care era rolul ANABI sau când a intrat pe fir ANABI în acest caz? Cazul acesta este un caz important și pentru noi, pentru că este unul dintre dosarele în care am fost implicați în fazele importante, atunci când s-au luat măsuri asigurătorii sau când a fost necesară instituția noastră în faza de urmărire penală. Și sunt mai multe elemente care scot în evidență acest dosar ca un dosar relevant pentru întregul sistem judiciar. Deci vorbim de sume de bani sechestrate și administrate de către ANABI și vorbim de acest imobil care a fost practic administrat de procuror cu folosirea tuturor instrumentelor disponibile în legislația noastră, administrat atât de bine încât la finalul procesului penal această clădire a intrat în proprietatea privată a statului. Clădirea urmează a fi preluată de Direcția Națională de Probațiune, o instituție din cadrul sistemului de justiție. Ultimul chiriaș a plecat de aici la jumătatea anului trecut. Aici era un proprietar, care proprietar a avut niște probleme de ordin penal. Exact. Pe fondul unei sentințe definitive, acest proprietar a pierdut bunul, Exact. doar că bunul era închiriat, suntem într-o clădire de birou, era închiriat unor cetățeni de bună credință, Exact. care n-aveau nicio vină că proprietarul avea probleme de ordin penal. Acei chiriași au avut poprite sumele de bani pe care le datorau firmei inculpate, pentru că iarăși un element important în acest dosar vorbim de trimiterea în judecată a unei persoane juridice, imobilul aparținând acestei persoane juridice. Sumele de bani poprite de la aceste firme erau virate periodic în contul agenției, revenind la implicarea agenției în acest dosar. De asemenea, e important de reținut această idee de administrare practică a unei afaceri. Nici firma inculpată nu a avut de suferit pe durata dosarului penal, funcționând în continuare. Practic, în acest dosar, procurorul DICOT a gestionat măsurile asigurătorii, astfel încât fluxul economic al instituției să nu fie afectat dincolo de măsurile care erau necesare a fi luate pentru a bloca, a opri săvârșirea de infracțiuni. Dar s-au plătit salarii în continuare, s-au achiziționat în continuare bunuri necesare bunei desfășurări a activității. Ceea ce este un caz, repet, școală, pentru că se demonstrează că e posibil și că legislația națională permite acest lucru. Deci acest bun este produs al infracțiunii, motiv pentru care a intrat în proprietatea privată a statului. Nu a servit la repararea vreunui prejudiciu care este latura civilă a unui proces penal. Okay. Deci acesta este plusul, ceea ce s-a obținut prin săvârșirea din infracțiuni. Există o evaluare de inventar a bunurilor? Da, această clădire a fost evaluată la peste 14 milioane de lei. Deci valoarea aceasta contabilă se regăsește acum în activul și în contabilitatea statului român.
De asemenea, la această sumă se adaugă peste 3 milioane de lei virate de agenție către bugetul de stat. Evaluarea este realizată de către Ministerul Finanțelor Publice prin ANAF, pentru că atunci când trece în proprietatea privată a statului un imobil, se declanșează procedura de valorificare, care este realizată de către ANAF, cu acest intermezzo de 45 de zile, când agenția are posibilitatea legală de a reutiliza. Este important atunci când organizezi la nivel național și internațional o acțiune de luptă împotriva criminalității organizate, să fii apt să prezinți și rezultate. Iar una dintre teoriile frumoase din spatele unui astfel de instrument este acela de a reîntoarce în colectivitate bunurile care au fost generate de infracțiune. Avem cazuri Spania, Italia, unde aceste acte sunt uzuale. Asta încercăm și noi să facem, să replicăm aceste modele în care societatea să aibă și sentimentul de dreptate, văzând că am luat din dreapta și am returnat în societate către un scop social important, un astfel de bun. Scopul lor acestei măsuri a confiscării extinse, care la fel este o instituție extrem de generoasă dacă este aplicată în practică, este inclusiv acela de a indemniza victimele. Sumele rezultate ca urmare a unei confiscări se duc la bugetul de stat dacă nu servesc la compensarea, la indemnizarea victimelor. Dacă în această speță am fi avut victime, sumele de bani obținute de către stat ar fi fost direcționate prioritar spre victime și dar ce rămânea ca activ, ca plus la bugetul de stat. Aceasta este prima experiență dusă până la capăt, finalizată cu propunerea agenției, agreată de către Ministerul Finanțelor Publice, care a promovat hotărârea în guvern și decizia finală care aparține statului român prin Guvernul României. Ce se întâmplă cu prejudiciile din cazurile de corupție care trebuie recuperate? Pentru infracțiuni economice, poate că ar fi mai bine să luăm banii furați, să facem o confiscare a produsului infracțiunii, deci nu numai a banului furat, dar și a fructului acelui ban. Dacă eu fur mâine 1 milion de euro cu care îmi cumpăr niște imobile și ei între timp produc 5 milioane, eu aș vrea să văd că noi confiscăm cele 5 milioane. Un subiect extrem de important rămâne cel al recuperării prejudiciilor produse statului prin fapte de corupție comise de persoane pentru care s-a stabilit vinovăția prin decizie judecătorească definitivă. Activitatea instituțiilor cu atribuții în acest domeniu trebuie să fie una susținută, pentru ca rezultatele să devină cu adevărat semnificative într-un domeniu în care cetățenii au, pe bună dreptate, mari așteptări. ANABI în ultimii ani, din păcate, nu a avut susținerea necesară pentru a-și desfășura activitatea așa cum ar fi trebuit. În 2016 era un moment foarte bun, după care câteva modificări legislative au făcut în așa fel încât activitatea să fie într-o anumită perioadă încetinită. Agenția are mai multe funcții principale, însă o să încerc să trec prin cele mai importante. Are o funcție suport pentru organele judiciare în ceea ce înseamnă activitatea de identificare a activelor rezultate din infracțiuni în jurisdicții străine. Este acea etapă importantă în cadrul oricărui proces penal, când după săvârșirea unei fapte penale, procurorul, pe lângă adunarea tuturor celor necesare ca să probeze săvârșirea faptei și identitatea făptuitorului, se preocupă și de identificarea produsului infracțiunii, acele active care au fost generate prin săvârșirea de infracțiuni. Ori, aici, agenția joacă acest rol de prim căutător în jurisdicții străine, în scopul transformării informațiilor obținute în măsuri asigurătorii, adică sechestre. Odată luată această măsură, apar detalii precum costuri asociate administrării bunului respectiv și preocuparea pentru limitarea costurilor pe care orice autoritate judiciară le cheltuiește cu titlul de cheltuială judiciară pentru a menține până la finalitatea procesului penal acele active la o valoare constant ridicată. De aici apare necesitatea
unei autorități, unei instituții care se preocupe de administrarea măsurilor asigurătorii. Acesta este tot un standard european și, practic, este garanția că măsurile asigurătorii odată luate nu rămân simple foi de hârtie. ANAF-ul, în tot acest peisaj, dacă ne întoarcem la cazul specific al României, este un beneficiar final al eficienței sistemului de justiție penală. Deci dacă întregul sistem este funcțional și eficient la maximum, atunci victima stat român, reprezentată de către ANAF, are ce să încaseze. Dar sistemul nu e nici funcțional, nici eficient. Sau nu pare, dinspre cetățeanul care se uită la televizor și citește gazetele. E o problemă de perspectivă. Ca întotdeauna, adevărul este undeva la mijloc. Și încercăm să hrănim această nevoie de adevăr cu cât mai multe informații, tocmai pentru ca atât practicienii cât și publicul larg să înțeleagă cine ce face în acest domeniu. Dacă funcțiile agenției sunt utilizate din fazele incipiente ale dosarului penal, dacă sunt folosite în toată plenitudinea lor, avem măsuri asigurătorii, avem sechestre efective care înseamnă deposedarea inculpatului de bunuri de valoare, avem administrarea acestora cu costuri minimale sau avem valorificarea lor. Atenție, asta este iarăși o instituție nouă. Când avem o hotărâre definitivă, atât ANAF, care, repet, este doar unul dintre cei care vin la această masă a activelor indisponibilizate, au din ce să se îndestuleze, dar luați în calcul că procesul penal are și alte victime. Anul 2012 a marcat apariția în legislația națională a confiscării extinse și a acestei instituții a valorificării anticipate. Până în septembrie 2017, când agenția a avut capacitatea de a funcționa și de a pune în aplicare acest mecanism, în România nu s-a realizat nicio valorificare anticipată. 2012-2017. De atunci, ușor, pas cu pas, rămând multe taburi în acest domeniu, agenția a început să aplice această instituție. Dar agenția acționează exclusiv la sesizarea procurorului sau judecătorului. Agenția nu este un magazin. Spuneți că procurorii sunt mai degrabă reticenți să apeleze la ANABI sau mai degrabă nu cunosc de existența acestor posibilități de indisponibilizare, valorificare anticipată, aceste instrumente noi? Este o reticență generală în plan european. Majoritatea practicienilor au privit cu rezerve aceste modificări, care în sine sunt revoluționare. Ce se întâmplă în situația, cu bunurile pe care le indisponibilizați, evident? Ce se întâmplă cu ele în situația în care inculpatul din cadrul procedurii judiciare e declarat nevinovat la capătul procesului? Vorbim exclusiv de bunurile pe care agenția le poate prelua în administrare sau în valorificare. Pentru toate aceste situații, legiuitorul a gândit soluții și remedii. Și este firesc să fie așa. Întreaga construcție a instituției vine ca o garanție pentru drepturi. Inclusiv pentru drepturile inculpatului, care se bucură de prezumția de nevinovăție, iar modul în care noi administrăm bunurile acestuia nu au nicio legătură cu anticiparea sau neanticiparea vinovăției. Noi trebuie să ne ocupăm de aceste bunuri ca buni proprietari. La sfârșitul procesului penal, indiferent de soluția pronunțată de instanță, sumele trebuie să se găsească în cuantumul în care un bun administrator ar reuși să conserve acele valori. Avem de a face cu achitare, suma cu dobândă acumulată se restituie proprietarului. Avem de a face cu o condamnare, suma se virează fie către victimă, fie către bugetul de stat. Cu câți oameni reușește în momentul de față ANABI să se achite de aceste sarcini? În momentul de față funcționăm cu 40 de oameni. Schema integrală a agenției este de 50. Să vă dau un exemplu. În momentul de față, agenția valorifică pe durata procesului penal doar bunuri mobile. Ori este de notorietate că cele mai valoroase bunuri sunt imobilele. Dar putem concepe un context în care inclusiv inculpatul proprietar poate să-și dea acordul pentru valorificarea acestor bunuri imobile. Am avut multiple solicitări din partea proprietarilor inculpați de valorificarea bunurilor imobile. Din păcate, în momentul de față, codul de procedură penală nu prevede acest caz. Dar dacă ne uităm la
prejudicii care trebuie recuperate, niște sume foarte mari, enorme. Dacă ne uităm la prejudicii recuperate efectiv, ele sunt mai micuțe, ca să zic așa, să fie eufemistic. Revin la întrebarea dumneavoastră cu privire la ce ar fi de făcut. V-am prezentat această propunere de modificare legislativă privind valorificarea bunurilor imobile. Trecem și la mobile. În momentul de față, agenția, pentru a putea valorifica, trebuie să fie sesizată de un procuror sau de un judecător. Potrivit cadrului legal actual, agenția trebuie să demonstreze că timp de un an un bun sechestrat își pierde valoarea de peste 40%. Și am încercat să exemplificăm cu bunurile aflate în momentul de față în depozitul al agenției. Da? Avem un depozit în care bunurile de valoare de peste 15.000 de euro sunt administrate. Plus sau minus, valoarea acestor active este undeva la 3 milioane de euro. Practic, ca noi să avem, în loc de bunuri mobile, bani în cont, trebuie să așteptăm un an și să constatăm că în loc de 3 milioane avem 1.600.000. Pentru că atât înseamnă dacă diminuăm 40%, plus cheltuielile pe care noi trebuie să le facem pentru a ne asigura că bunurile acelea își mențin valoarea. Venim și întrebăm, este suficient, este ok să menținem această prevedere sau mergem pe ideea de a prelua cu totul bunele practici de la colegii noștri din alte jurisdicții, unde valorificarea unui bun mobil generic, de valoare normală de piață, nu este o tragedie atât de mare pentru nimeni. Un obiectiv important este exact crearea unui cadru și legislativ și instituțional transparent care să garanteze faptul că banii rezultați de infracțiuni se duc în programe de educație. Aceste sume să fie direcționate spre prevenire și, nu în ultimul rând, protecția victimelor. Iar prin victime înțelegem orice persoană care suferă de pe urma săvârșirii unei infracțiuni. Poate că acest tip de abordare contribuie la atingerea și dreptății din acest angrenaj mare care se numește justiția penală.